așa cum ți-am spus să nu mai faci gestul. Te scubeai nas. Păi da, chiar asta făceam, mă scubeam dacă aveam acolo o problemă. Continuați. Deci nesimțit, e urât ce faci. Nu mă face să râd, că mișc camera și iese mișcată. Păi cum bag așa că era mare, întotdeauna, așa? Da. Mă rog, da, de cât a fost altfel. Erau trei. Am prins? Da, a fost doar așa, demonstrativ. Dacă ce vrei să fac? Dar mai, poate... Am și grijă să n-am defecte. Nu, ești perfectă, nu ai niciun defect. Perfecțion. Filme, ce filme? Filmează sputație. Filmez cum te revolți. Am ceva pe aici. Ia să volți.